Mai țineți minte cum Billie Eilish a început să facă scandal prin SUA cu privire la imoralitatea de a deține proprietăți pe terenuri furate de la nativii americani, furate acum sute de ani? Chiar a fost un mare scandal și a ajuns până în Congres, dacă mi-amintesc corect. Avea Billie Eilish dreptate? Nu avea? Hai să vedem ce ar spune nenea Michael Rothberg despre asta. Bine ați revenit la teoria critică pe neînțelesul tuturor. Astăzi vreau să intrăm într-un domeniu relativ nou, respectiv acela de traumatologie culturală. Dacă veți verifica puțin seria la care este subseria, adică lista de cursuri la care este inclus acest video, veți vedea că ține de psihanaliză. Și da, traumatologia culturală, sau cum în engleză îi se spune, trauma studies, vine de acolo. Vine din psihanaliză. Așa. Dar în mod previzibil nu se oprește doar la psihanaliză, ci din punct de vedere teoretic are o miză mult mai largă și include și memoria culturală, și filozofia, și istoria și așa mai departe. Vom avea mai multe episoade pe această temă, însă am considerat că primul concept pe care ar trebui să abordăm din acest domeniu al științelor umaniste este acela al subiectului implicat, propus de Michael Rothberg. În cartea sa, știți cum se cheamă? The Implicated Subject, subtitlul am uitat evident, 2019. Asta știu sigur că e 2019. Conceptul ăsta este foarte, foarte important pentru că mi se pare că ne dă o înțelegere foarte zdravă la cap, dacă mă întrebați pe mine, asupra dimensiunii etice a ceea ce înseamnă să beneficiezi de pe urma unei inegalități istorice. Cine? Tu, ca persoană care nu ai avut nicio implicare în facerea acelui rău istoric, ca să spun așa. Concret, despre ce e vorba în cartea lui Rothberg și ce vreau să spun cu acest concept de subiect implicat. Cine e subiectul implicat? Păi, premisa de la care pleacă Rothberg este că de-a lungul istoriei s-au întâmplat foarte multe lucruri nasoare. De exemplu, colonialismul, da? Holocaustul, mai zi. Nu vine acum. Foarte multe. Da? Aceste evenimente istorice profund imorale care presupun exploatarea și abuzarea anumitor grupuri sociale de către altele care pot să facă, contribuie la o serie de inegalități istorice care, la un moment dat, de-a lungul timpului, oferă unor generații care nu au nicio legătură cu acea inechitate, acel act de violență, un avantaj, un privilegiu material. În mod evident, mai ales în ziua de azi, observăm că este foarte multă furie la adresa privilegiaților. O furie îndreptățită, dacă pe de-o parte îndreptățită pentru că da, avem de-a face cu tot soiul de sisteme care produc inegalități, dar pe de altă parte, dacă vreți o opinie de persoană europoidă privilegiată, nu-i așa? Are oarecare problemă în a conceptualiza ideea de responsabilitate istorică. Și aici intervine foarte bine Rothberg. De ce? Pentru că Rothberg pune problema așa. El spune, bă fraților, uite care e treaba. Nimeni nu-i tâmpit. Într-o lume ideală nimeni n-ar trebui să fie tâmpit. Că tâmpiți sunt de tipul Nicolae Fuentes, în fine, n-ai ce să faci. Trebuie să ai și un Nicolae Fuentes, că na, grădina lui Dumnezeu e mare. Dar făcând abstracție de tot soiul de Nicolae Fuentes
și frați Tate și alți troglodiți care spun tâmpenii pe net pe care probabil nici ei nu le cred, dar le spun ca să-i creadă alți fraieri. Nimeni nu-i tâmpit, cam asta e ideea de la care pleacă Rothberg și în principiu orice om cu 2 neuroni și cu un pic de conștiință istorică nu o să vină să spună dom'le, n-a fost niciun holocaust, când evident a fost, dom'le, colonialismul a fost bun pentru congolezi în secolul XIX, în The Free Congo State, colonia regelui Leopold al II-lea al Belgiei, evident a fost, cu câteva excepții, din păcate excepții care cresc la număr, sunt foarte puține persoane care o să vină să zică, să susțină în mod rațional și cu argumente palpabile și istorice genul ăsta de inepții. Aici aș vrea să fac o paranteză. E de la sine înțeles că nicio guvernare sau administrare nu este perfect falimentară, da? Adică și în Germania nazistă, de exemplu, s-au întâmplat lucruri bune, da? Adică, uite, drepturile animalelor, da? O chestie care este evident de largă circulație și acceptare astăzi, pot spune că nu știu dacă au început de acolo, dar statul al treilea Reich, statul german nazist, avea o preocupare pentru bunăstarea animalelor sau al treilea Reich avea, de exemplu, politici împotriva fumatului, ceea ce, în fine, nu era... ideea că fumatul este o problemă de sănătate publică nu exista atunci peste tot. Dar critica, motivul pentru care respingem al treilea Reich și nazismul este nu pentru că am adunat bune și rele și a ieșit rele la final, adică este și asta, dar pentru că este un sistem politic bazat pe o ideologie eminamente imorală și criminală. Da? Deci, chiar dacă a făcut autostrăzile nu scuză fundamentul politic perfect imoral care a și funcționat. Și dacă n-ar fi funcționat, tot la fel de blamabil istoric ar fi fost. Ca să închidem paranteza. Deci, asta e premiza, da? Avem acțiuni ale unor state, ale unor grupuri, ale unor actori politici, ale unor agenți politici care, că merg sau nu, că sunt eficiente sau nu, creează tot soiul de traume colective, de fapt. Da? Și dezavantajează pe termen lung anumite grupuri sociale. Acum, Rothberg spune așa. E de la sine înțeles că trebuie să facem o distinție între persoane care sunt implicate în mod activ în săvârșirea unor acte imorale istorice și cei care de-a lungul istoriei ajung să beneficieze de pe urma lor. Dar ce spune Rothberg este că chiar dacă noi trebuie să înțelegem cu siguranță existența unui privilegiu istoric generat de ce fac un anumit grup de oameni, un anumit actor statal, cineva cu putere la un moment dat, deci chiar dacă noi acceptăm că asta produce inegalități istorice, trebuie să avem un nivel ridicat de moderație și înțelegere față de beneficiarii acelui act imoral. Adică, uite, de exemplu, da, eu sunt europoid. În mod evident, faptul că culoarea pielii mele este albă mi-a dat un avantaj în viața mea în România. Dar în același timp, tu nu poți să mă învinovățești pe mine să spui că ce nenorocit ești tu, bănaie, că beneficiezi de pe urma, nu știu, rasismului structural. Da, rasismul structural e o problemă, da? E de așteptat ca eu și persoane care beneficiază de pe urma lui să fie conștiente de existența sa. Dar ce trebuie să facem noi este să evităm situația în care blamăm persoane care beneficiază de pe urma unei inegalități istorice ca și cum ar fi săvârșitori ai acelor fapte. Cum îi numește Rothberg pe acești beneficiari ai unor privilegii materiale rezultate în urma unor acte de violență care au generat traume colective, să zicem, sunt subiecti implicați. Ce înseamnă, deci, să fii un subiect implicat? Să beneficiezi, da, dar să nu fi contribuit în mod activ la generarea acelei situații istorice de inegalitate. Bun.
Și ce înseamnă asta concret? Sau cum ar trebui asta să influențeze felul cum noi ne raportăm la inegalități și felul cum după aia, nu știu, formulăm politici publice sau mergem în stradă să protestăm. Păi, prima chestie este, cum spuneam mai devreme, mai ușor cu moralismul pe scări. Da? Este total, nu doar neproductiv politic, dar și perfect dubios să acuz pe cineva care s-a născut într-o situație de privilegiu material, că e în acea situație de privilegiu. Adică, și eu ce bine am născut cu acest fenotip ce să fac? Să fac blackface? Doamne ferește, nu? Bun. Pe de altă parte, asta vine la pachet cu ce? 1. Da, persoanele care beneficiază de pe urma unui avantaj istoric nu trebuie blamate de parcă ar fi agenți direcți, dar ei este de datoria lor să cultiveze un tip de conștientizare. Da? Care să se traducă după aia într-o agentivitate socială care să conducă către o societate puțin mai egalitariană. Pe de altă parte și în ceea ce privește după aceea grupurile marginale care au de suferit astăzi din cauza unor nedreptăți de acum 200 de ani, da, este în interesul lor și este perfect normal ca ele să conștientizeze, să dezvolte o conștiință istorică a situațiilor materiale de dezavantaj și e normal să existe cerere pentru reparații istorice sau politici publice de nu știu cum să numesc, dregere a situației, dar ea nu poate să vină sau nu poate să vină. Nu trebuie să fie un soi de atitudine și politică care să atace acei subiecti implicați, pentru că ei nu sunt neapărat de vină pentru acea inegalitate istorică. Ci ideea este tocmai aceea de a conștientiza cum printr-o oarecare formă de reconciliere, de fapt, putem să lucrăm împreună pentru a depăși aceste inegalități istorice. Da? Asta ar fi un aspect. Un alt aspect care este foarte important și care se deduce din această deschidere către reconciliere și către înțelegerea dimensiunii morale a ceea ce înseamnă să beneficiezi de pe urma unei inegalități sociale la care tu nu ai contribuit direct, este o critică a unei întregi culturi cu privire la răufăcători și reprezentarea lor. Altfel spus, ce face Rothbard este să vină așa cu un filon mai degrabă anti-umanist, postmodernist, mi se pare mie, vă rog să mă contraziceți dacă credeți că nu e așa, și să scoată în evidență cum a ne concentra foarte mult pe indivizi și a demoniza individul duce la ignorarea dimensiunii sistemice. Altfel spus, dacă tu crezi că de vine pentru Holocaust sunt Hitler, Goebbels, Eichmann și Himmler, care evident sunt de vină, dar dacă tu te concentrezi doar pe demonizarea lor, pierzi din vedere o întreagă cultură antisemită, da? Și un set de structuri sociale și o întreagă istorie în spate care duce către așa ceva. Da? Și aici vă pot recomanda clipul meu despre cum se cheamă? Tanatopolitică la Giorgio Agamben, da? Care trasează o istorie, dacă vrei, intelectuală de la Auschwitz către Aristotel și ideea de Zoe și Bios. Puteți revedea acel clip. Închidem paranteza cu Aristotel. Deci avem, prin urmare, această critică a tradiției liberale umaniste, dacă vreți, care influențează reprezentarea răufăcătorului și care produce această percepție populară despre inegalitatea istorică și violența colonială și traumele colective ca fiind
ca avându-și originea în esența malefică și demonică a unui Hitler, a unui Mao, a unui Stalin, a unui Pol Pot, a unui Idi Amin, a unui Ceaușescu, a unui... Adaugă tu aici ce lideri politici mai vrei care au promovat politici publice care au dus la moartea milioane de oameni. Repet, cheia nu este să scuzi sau să relativizezi responsabilitatea individuală a acestor figuri istorice cu privire la politicile pe care ei le-au promovat, dar să înțelegem puțin mai mult dimensiunea sistemică, pentru că odată ce înțelegem dimensiunea sistemică, putem după aceea să acționăm în prezent. Dacă ne raportăm doar la demonizarea individului, individul la un moment dat, da, o să fie pedepsit sau o să moară, dar problema sistemică rămâne. Și genul ăsta de raportare mai degrabă anti-umanistă la răufăcători și la inegalități și la felul cum persoane care se pot afla într-o poziție de privilegiu, dar nu pentru că au contribuit ei în mod direct la asta, că na. Cine s-a născut în America astăzi și este europoid nu a fost implicat în genocidul nativilor americani. Sigur că ei, prin acțiunea lor socială, pot să perpetueze o inegalitate, dar nu o fac pentru că își doresc neapărat, o fac pentru că e o întreagă structură socială care te împinge către un comportament. Comportament despre care nu ești conștient că poate să reproducă anumite inegalități sociale. De unde deci nevoia unei critici sistemice, de unde deci nevoia de înțelegere a subiectului nu ca un om rău care vrea să facă rău că e rău, ci de cele mai multe ori ca o ființă care este prinsă în angrenată în niște structuri sociale care vor să se reproducă și care, cum am învățat de la Michel Foucault, se reproduc, dar nu se reproduc pe fel niciodată. Ceea ce ne permite nouă să avem un soi de activism, un soi de teorie, un soi de orice, ca să ducem către o politică de reconciliere care după aia să facă să fie bine și să nu fie rău. Și da, e bun Michael Rothberg. Vi-l recomand. Atât pentru astăzi, sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați că am și un Patreon, dacă vreți să-mi dați și mie o pomană. Să știți că mi-am comandat o cameră de filmat nouă din donațiile voastre, vă mulțumesc pentru ele și sper să mai dați, că mai investesc în aparatură, să se vadă, să se audă mai bine. Și nu uitați să apreciați, să distribuiți, să scrieți un comentariu și să ne revedem cu bine săptămâna viitoare. La revedere!